Face minuni, tineri cărora nimeni nu le dădea nicio șansă și erau la un pas de a rămâne imobilizați la pat, duc acum o viață normală. Este medic, dar atunci când o vezi prima dată, ai pune pariu că este membru într-o trupă rock. Diana Iancu operează pe creier de ani de zile. După ce a făcut performanță în Canada, vrea să salveze în România, într-un spital privat, pentru că statul român nu găsește soluția să investească în oameni și echipamente. Dacă ți-e teamă, cred că nu mai poți să mai vii. Dana Iancu nu-și permite luxul să simtă gustul fricii și pe cel al îndoielii. Intervențiile pe care le face au învățat-o că deciziile se iau odată și bine. Eu sunt neuroradiolog, diagnostic și intervențional și activitatea mea le cuprinde pe amândouă, neuroradiologie diagnostică. Pe scurt, operează creierul fără să taie. Nu se face o operație mare, este o operație prin interiorul vaselor, deci pacientul nu știe că a avut o operație pe creier. Se numește neuroradiologie intervențională. Sună SF, dar e realitate. O tehnică dezvoltată la începutul anilor 90 ca alternativă a neurochirurgiei. Medicii folosesc razele X să depisteze problemele vasculare, pe care le rezolvă prin intervenții minim-invazive. Prin artera femurală din zona inghinală ajung la vase rupte, înfundate sau malformații depistate la nivelul creierului și al măduvei spinării. Adevărul e că francezii au fost pionieri, iar canadienii și toată partea nord-americană au urmat și sunt atât evoluați atât cât se poate. Tehnica se îmbunătățește continuu, iar Dana Iancu a evoluat odată cu ea în cele mai bune centre din lume. În Franța am lucrat la Paris și la Nancy. Și în Canada? Și în Canada am fost în 3 locuri, în Montreal, în Winnipeg și în Ottawa. Totul a început la București, când Dana, pe atunci o adolescentă rebelă, își căuta drumul în viață. La mine n-a venit mai mult, se aplică pofta vine mâncând din proverbele românești. N-a fost alegerea medicină, a fost pentru mai mult că nu aveam un talent mai dezvoltat să domin discuția cu părinții mei când s-a luat decizia. N-a regretat nicio clipă alegerea făcută. Peste tot, a lucrat în sisteme de stat, în țări care au investit în sănătate. Din 2004 până acum, a făcut în jur de 2000 de intervenții și a ajuns să conducă programul de burse de cercetare al Universității din Ottawa. Plecarea mea în străinătate a fost pentru descoperire și cercetare și explorare. Ar fi un vis să poți să te întorci să faci ceea ce te-ai învățat și îți dorești la nivelul la care ți-l dorești acasă. Nu există ceva mai bun de atâta. Un vis care nu i s-a îndeplinit în 2006, când a făcut prima încercare. Cei de la municipal, unde vroia să profeseze, i-au spus că mai bine face cale întoarsă. În România, prima intervenție minim-invazivă pe creier fusese efectuată doar cu un an înainte. Intervenția chirurgicală se face la nivelul L1 posterior. Aha. Okay. Din câte am înțeles, în România nu există un program de endovascular susținut de guvern, ceea ce e un lucru negativ. În octombrie, Ministerul Sănătății a alocat aproape 1,5 milion de euro pentru medicamente și materiale necesare în neuroradiologia de intervenție. Până acum, pacienții au fost puși în situația de a-și cumpăra singuri ustensile scumpe de unică folosință, în lipsa banilor, și intervențiile au fost puține. Din păcate, ca în orice domeniu, experiența vine cu cazurile. Cu fiecare înveți câte ceva nou și dezvolți anumite abilități. România are acum doar 6 specialiști ca Dana, care nu au nici dotări. În toată țara există un singur angiograf biplan, un aparat scump, dar indispensabil, pentru că oferă imagini 3D ale vaselor de sânge. Aici, am înțeles corect, da? Aici, în zona asta. În zona asta, da. Bun, perfect. Deci, Mișu, acolo. Ați văzut, ne ia de mână și ne arată, ne explică angiografia pas cu pas.
Dana Iancu a găsit și în România soluții pentru bolnavii trimiși acasă de spitale, tineri paralizați care și-au pierdut orice urmă de speranță și au revenit complet la câteva săptămâni de la intervenție. Dar Dana are și ea nevoie de suport. Eu încă nu am echipa mea formată, că în grupul de neurointervenționale implică o echipă de tehnicieni și asistente și oameni care trebuie să se formeze și să se sudeze împreună. M-a frapat naturalețea ei, felul ei deschis și faptul că se împrietenește foarte repede cu oamenii. Eu consider că așa sunt oamenii care știu foarte bine meseria, care sunt foarte stăpâni pe ceea ce fac. Cred că cel mai greu e când ai un succes, un insucces, o complicație și te afectează impactul asupra mea, cel puțin, e foarte mare. Face parte din toată povestea, din tot jocul. Asta e. Nu poți să ai numai bune. Recunoaște că în meseria ei nu e loc de eroare, ci de mult curaj. Și plecarea încolo a fost, nu știu, poate a fost și aia curaj, că la fel, nu, peste tot o iei de la zero, când schimbi orice sistem, nimeni nu te cunoaște și nu îți acordă, nu știu, credit 100%, trebuie să dovedești peste tot. Deci astea acum fac parte din antrenamentele pe care le-am avut, la mine, ca un fel de cantonament au fost și ăsta mai e încă unul. Un cantonament lung în care ar trebui să intre tot sistemul medical pentru a avea șanse la lupta pentru divizia în care sănătatea pacientului e pe primul loc.